efectiv o fac, adică nu mai există frică, nu mai există procrastinare, overthinking, nu. Deci dacă vreau, se întâmplă. Hai să o luăm așa, ce aș fi avut de pierdut dacă nu aș fi trecut prin programul ăsta și dacă nu mi-aș fi început călătoria în activitatea pe care vreau să o am. Ar fi fost mai multe de pierdut. Deci, practic, asta. Pentru că altfel poate ar mai fi trecut, nu știu, luni, ani. Poate n-aș fi început. Hello, hello! Primul lucru pe care vrem să-l întrebăm este, Mădălina, care este punctul din care ai plecat? Care a fost punctul în care erai când ai venit la Brain Pop? Am plecat de la aproape nimic, chiar nimic, aș putea spune. Aveam o pagină pe care nici măcar numele meu nu era acolo, nu mi-am afișat numele, îmi doream libertate. Iar prin faptul că am vrut și vreau și în continuare îmi dezvolt ceva pentru mine, mie asta mi-aduce libertate. Și aveam nevoie să trec prin niște eliberări de emoții, de credințe. Practic, ce te impacta pe tine cel mai tare atunci? Care era blocajul? Fără încredere în mine, lipsă acțiune, rușine să mă afișez. Credințele erau că eu nu am nimic de spus, că nu am o voce, nu am ce să transmit și am eliberat asta și mă bucur foarte mult și mi-am dat seama că totuși am lucruri de spus, am o voce pe care vreau să folosesc și să mă fac auzită. Mhm. Și mai ales că, în activitatea asta de hipnoterapeut, cu atât mai mult sunt lucruri pe care simt și știu că am ce să dau și am cum să ajut, că până la urmă, dacă nu, degeaba tu ești geniu și știi și faci și ești foarte fain și nu transmiți asta, nu dai în lume ce ai tu, nu dai darurile. Degeaba tu ai unelte și nu le folosești. Mhm, mhm. Nice asta. Bun, bun, bun. Poți să-mi spui, Mădă, care au fost cele mai importante aspecte în procesul ăsta pentru tine? Care au fost cele mai mari aha-uri pe care le-ai avut? Cel mai mare aha pe care l-am avut a fost să nu mă mai victimizez, nici măcar nu știam că fac asta. Chiar dacă auzisem de conceptul, nu te mai victimiza, tu ești cauza a tot ce ți se întâmplă în viața ta, ok, la nivel de informație aveam informația asta. Dar până nu am lucrat cu ea, deci acolo primul exercițiu sau la începutul programului, am avut exercițiul respectiv și acolo mi se pare că m-a scos total din chestia asta. Adică eu îmi creez viața, eu sunt creatoare, de mine depinde, nu știu, succesul și tot ce fac în viața mea. Starea de bine, deci absolut tot depinde de noi și acolo a fost cel mai mare aha pentru mine. Apoi, următorul lucru, mi-a plăcut foarte mult partea de decizii. Noi luăm decizii și pe tot parcursul zilei și inclusiv convingeri. Ne convingem noi pe noi de anumite lucruri. Și le facem inconștient, iar mi s-a părut foarte fain pentru că acum le identific mult mai ușor și tu știi să-ți iei niște decizii conștient acum. Poate nu ne dăm seama cum ne impactează pe moment, dar așa pe termen lung sunt acolo, rămân în subconștient. Absolut. Și cum te-a ajutat pe tine treaba asta? Efectiv, care a fost beneficiul pentru tine? Faptul că ți-ai dat seama că luăm convingeri inconștient peste zi? Cum te-a ajutat pe tine? În primul rând știu ce decizii să-mi iau acum în activitatea pe care o desfășor de hipnoterapeut și știu, efectiv am claritate, știu ce să fac, știu cum să acționez, unde să acționez și obiectivele știu să mi le pun acum conform valorilor mele. Una e când îți pui un obiectiv și nu e important pentru tine și alta e când îți pui un obiectiv smart. Nice. Uite, cum a fost pentru tine să lucrezi cu mintea subconștientă ca proces? Mie îmi place lucru cu mintea subconștientă pentru că asta fac și eu și ador treaba asta. Nu mi-e frică de mintea mea subconștientă. Îmi place, chiar dacă noi avem și părți de umbră și lucruri de care trebuie să le dăm la o parte că nu ne folosesc. Totuși, e fain să lucrez cu ea, adică sincer, și ca un joc, așa. E și distractiv pentru mine, cel puțin. Așa a fost. Mhm, mhm.
fost greu să eliberezi toate emoțiile alea, convingerile, că ai vorbit de convingeri. Procesul foarte simplu. Ce mi-a plăcut din nou e că nu s-a intrat în problemă, adică să-ți dea niște trăiri din astea pe care să nu le poți duce. A fost ușor și s-a simțit așa ca o eliberare și foarte ușoară, mult mai fericită. E o stare pe care o avem sau e acea seară când mi se ia ceva de pe umeri, să zic, da, e mult mai amplificat decât asta. Și Nice. simțim așa că zburăm, că e fain, că se simte eliberarea emoțiilor, se simte la nivel energetic și pe corpul nostru. Dacă ar fi să-i spui unei antreprenoare de ce să intre în programul ăsta, de ce să-și ia un mental coach, ce îi spune? Dacă te-ai gândi așa că o antreprenoare vine în procesul ăsta și îl face și ia contact pentru prima dată cu mintea ei subconștientă, poate. În primul rând, oferiți calitate și profesionalism. Aveți deschidere. Dacă ceva nu înțelegeam, îmi explicați fără să simt așa că e ceva neregulă cu mine, că nu înțeleg sau... Și mi-a plăcut așa lejeritatea asta sau, cum să spun, calmul ăsta. Ați creat așa un mediu foarte fain în ședințele noastre. Nu a fost nimic care să mă sperie, pentru că poate unele persoane se sperie să lucreze cu mintea lor subconștientă și nu ați creat așa un mediu foarte fain. Procesul de eliberare e unul simplu și eficient. Mi-a plăcut foarte mult că ați avut un material la început, un breakthrough, pentru că și la început și la finalizarea programului mai poți să mai vii așa să mai citești pe scurt ideile și din nou se așează mult mai bine informația. Și asta iară mi-a plăcut. Să lucrez cu tine îți aduce, de fapt, abundența. Pentru că afacerea depinde de tine, de convingerile tale. Dacă tu crezi că ai valoare, tu, în primul rând, o să și știi, ca urmare a procesului, să-ți iei niște decizii, da? Ăsta e primul pas, să îți atingi obiectivele și apoi o să atragi lucrurile astea către tine. Contează foarte mult și mentalitatea cu care intri în program, pentru că calitatea afacerii tale ține strict de tine, da? Și tu când intri în programul ăsta, trebuie să intri asumat, adică ok, am intrat, știind că am ce să învăț de la persoanele pe care le-am ales ca mentor. În primul rând le-am ales cu un motiv, adică nu sunt alese așa, sunt și la nivel de subconștient, cumva noi știm clar că persoanele respective ne vor ajuta. Și atunci e bine să existe toată deschiderea asta ca să lași persoanele pe care tu subconștient știi că te vor ajuta, să lași și conștientul să fie deschis la transformarea ta până la urmă. Da, mi-a plăcut responsabilitatea asta pe care ți-ai asumat-o de la început. Tu ai făcut procesul, nu? Noi ți-am dat doar uneltele. Până la urmă tu ai o nevoie, nu? Dacă vrei să treci printr-un program de mentorat, înseamnă că există o nevoie. Dacă nu ai deschidere, ți-ai pus bețe în roate, adică de ce îl mai faci, de ce mai investești bani și timp acolo? Poate sunt un pic cam dură acum, poate că nu-i degeaba nici asta și că sunt persoane acolo care au nevoie de un pic de duritate. Era un citat care mie îmi plăcea. Nu crezi că ești un pic cam rece? Nu cred că adevărul are temperatură. Deci, Oh, ce faină e asta! Da, uneori, uite, și eu am mai avut persoane care au fost mai reci, nu mai directe așa cu mine și efectiv m-au trezit, adică eram ok, de asta aveam nevoie, chiar de asta aveam nevoie. Da, penetrează direct. Ce se întâmplă? Îți sparge bariera critică, se ridică. Ok, doare, dar dacă nu doare, nu schimb nimic, nu? Absolut. Recomand programul și dacă nu există neapărat o nevoie care să doară, ajută și să o faci conștient și să îți dai level up afacerii, dar și ție, de fapt. acum, deci ai trecut și prin procesul de breakthrough cu noi 2 luni. Au fost și evenimentul. Cum acționezi acum? Ce simți diferit? Ce observi în viața de zi cu zi, nu? În mediul tău familiar. Ce schimbări observi? Ce crezi despre tine? Cum te comporți diferit?
Cum te Păi, în primul rând, mi s-a schimbat perspectiva. E greu așa să spun exact ce s-a întâmplat acolo, pentru că s-au făcut niște clicuri, niște căi neuronale noi. Efectiv, se simte pe starea mea de bine. Am și deschiderea asta a minții mai largă, mai amplă, mai mare. Și poate chiar dacă nu știu eu să spun ce s-a schimbat la mine, e clar că am auzit asta de la persoanele apropiate mie și poate ele știu mult mai bine ce Dar chiar așa, eu sunt curioasă, ce feedback-uri ai primit de la persoanele apropiate? că sunt altfel și că gândesc altfel. Nu pot să dau chiar detalii personale. Da, clar. E ok, ok. Nu mai țin minte situația exact. Într-un anumit context, dacă eram eu, cea de acum un an, aș fi gândit altfel decât eu acum, ca urmare a procesului. Și în acțiuni, cum ți-e acum să treci la acțiune, să lucrezi pentru afacerea ta? Și aici în acțiune am observat chiar o diferență. Îmi vine mult mai ușor să iau acțiune. Procrastinare nu mai este. Dacă vreau și am în minte să fac ceva pentru activitatea mea, efectiv o fac. Adică nu mai există frică, nu mai există procrastinare, credințe, idei care să-mi vină, overthinking, nu. Deci dacă vreau, se întâmplă. Super. Și chiar dacă poate simt anumite lucruri, să zicem că, nu știu, mi-e lene, să spun așa, nu contează nimic, adică eu îmi știu obiectivul, știu unde vreau să ajung și chiar și cu lenia aia m-am ridicat și am făcut ce am avut de făcut, fără... Și oricum trece imediat, e doar un scurt moment. Asta e feedback pe care nu l-ai dat nici nouă, deci... Da, și asta iar e foarte fain. Adică iar un beneficiu pe care l-am primit și îmi place foarte mult. Da, foarte tare asta. Practic mi-a venit așa energia în corp. Cumva e și logic cumva că dacă eliberezi emoțiile respective, îți vine energia și ai putere de acțiune. Super tare. Cum crezi că o să te impacteze pe termen lung în viitorul afacerii tale acest proces? Hai să luăm așa, ce aș fi avut de pierdut dacă nu aș fi trecut prin programul ăsta și dacă nu mi-aș fi început călătoria în activitatea pe care vreau să o am. Ce ai Ar făcut? ar fi fost mai multe de pierdut. Deci, practic, asta ce am avut de câștigat e că am început. Pentru punctul în care sunt eu acum, asta a fost cel mai mare beneficiu, am început. Pentru că altfel poate ar mai fi trecut, nu știu, luni, ani, poate n-aș fi început și asta e o variantă. Da. Și rămas acolo frustrare. Nu Felicitări. s-a încălzit tot Sufletul. Felicitări pentru proces. Da. Deci, chestia asta cu să-i dai bătaie, să go for it, cum ai zis și tu, libertate, să fac ceva ce să-mi încălzească sufletul, să vibrez de energie. Na, pune un preț pe asta. Mai poți să-mi spui, sunt multe antreprenoare care se confruntă cu provocarea asta pe care ai avut-o și tu, frica de a se expune. Dacă poți să-mi dai niște detalii de cum se simțea asta pentru tine atunci și cum se simte acum, că un mare rezultat vizibil pe care l-ai avut a fost faptul că, băi, de la a nu-mi pune numele pe contul meu până la a-mi afișa fața și a vorbi liber la cameră, chiar a fost o transformare rapidă pe care ai făcut-o. Rapidă, într-adevăr, și nici nu am avut un plan. Adică eu inițial voiam să îmi fac un cont, dar așa, cumva incognito, adică nu cu numele meu, nu cu pozele mele. Mai sunt pagini care, bineînțeles, că au urmăritori și nu se afișează. Dar am luat decizia asta de a mă afișa. Nici nu știu, s-a întâmplat așa, dintr-o dată, nu știu exact să spun ce am făcut. Și cred că nici nu știm exact, sau cel puțin eu, nu știu exact ce s-a întâmplat, pentru că s-au făcut noi căi neuronale și eliberarea emoției, adică doar prin lucrurile astea, că lucrezi cu mintea subconștientă, se creează căile de care tu ai nevoie, plus eliberarea emoției și atunci practic nu mai e nimic care să te blocheze. Și atunci de asta iei acțiuni și nici nu știi de unde, cum, ce s-a întâmplat. Acolo, la rușine, mi se pare mie că a fost, când ai eliberat rușinea acolo cu credința aia. Acolo a fost una mare. Dacă sunt oameni care te judecă,
Oricum oamenii ăia te judecau, doar că nu aveau contextul potrivit. Mhm. Da, Deci da. nu e Pe sau pe tine? pe cele care nu se afișează. Alea, pentru un prieten vorbesc, că eu nu mai... Doamne, ce mă bucur să te văd așa. Deci, Da. idee nice. Deci, așa mă bucur să te văd așa și abia aștept să te văd și la practician și după practician și... Ce ofertă bombă o să ai după terminarea cursului, astrologie cu hipnoterapie, o perspectivă așa super holistică cu NLP-ul și cu reprogramarea subconștientului combinate, timeline therapy, deci o să ai o ofertă din aia de nerefuzat. People are too stupid to tell you no. Adică așa e, vezi? Uite, tocmai mi-am dat seama că am spus vedem, ca și când, nu, eu iau decizia, așa e, mi-a plăcut ce ai spus, am luat decizia. Exact. Exact. Se întâmplă și pe parcursul zilei cu multe lucruri, îmi dau seama, zic încerc, nu, schimb, nu încerc, nu, eu e așa, cum spun eu. It's an ongoing journey. Deci it's an ongoing journey. Și o să te mai tot surprinzi și mai e ok și mai e și perioade cu frâna de mână trasă, că altfel, deci evoluția tot așa e, cu mai odată, deci nu o să fie numai highs. Știi, eu personal când am fost micuță la 18-19 ani când am făcut cursul, am zis gata, nu o să mai am probleme în viață, Dalai Lama. Peace pentru toată lumea. Surpriză. Sistemul nervos nu funcționează așa și e ok.